Crăiasa din povești de Mihai Eminescu. Considerat cel mai mare poet național, Mihai Eminescu s-a născut în 15 ianuarie 1850 la Botoșani, fiind al 7-lea dintre cei 11 copii ai căminarului Gheorghe Eminovici și ai Ralucăi Eminovici. Copilăria și-o petrece mai ales la Ipotești, cutreierând pădurile din preajma moșiei tatălui său, ascultând povești din gura bătrânilor, apropiindu-se mult de oameni și de natură. Această perioadă în care s-a stabilit o legătură strânsă între poet, fire romantică, meditativă și natura ocrotitoare, este evocată în creații ca: fiind băiet, păduri cutreieram, o rămâi sau trecutau anii. Poet, prozator, publicist, gânditor genial, personalitate copleșitoare care i-a impresionat pe contemporani, Eminescu aparține epocii marilor clasici și se include printre cei mai mari romantici universali, ultimul cronologic. Prin creația sa poetică, Eminescu a înnoit poezia românească și a ridicat-o pe culmi neatinse până la el, fiind considerat cea mai înaltă conștiință poetică, devenind un mit recunoscut de posteritate ca un luceafăr pe cerul poeziei românești. Creația eminesciană dăinuie prin adâncimea ideilor și sentimentelor, prin expresivitatea limbii, printr-o viziune originală, cosmică și mitologică asupra omului, prin stilul limpede și armonios, dar mai ales prin capacitatea de a fi simțită de către orice cititor. Crăiasa din povești face parte din ciclul idilelor eminesciene, alături de Lacul, Povestea Codrului, Sara pe deal sau Lasă-ți lumea. Poezia a apărut împreună cu poezia Lacul în numărul din 1 septembrie 1876 al Convorbirilor literare. Cele două poezii își au originea individualizându-se fiecare în poemul Călin file de poveste și sunt închinate Veronicăi Micle. Poetul descrie în Crăiasa din povești un moment pasional și magic al iubirii, și anume dorul de iubire, a cărui împlinire trebuie căutată după viziunea lirică eminesciană în mit. Poezia a fost scrisă într-o perioadă în care Eminescu spera că pasiunea i-a fost sau îi va fi împărtășită. Ca în majoritatea poeziilor din această perioadă, descrierea de natură se îngemânează cu sentimentul erotic, traiectoria urmată de erosul eminescian fiind de la real la fantastic, de la lumea reală la cea imaginară a basmului. În structura poeziei pot fi identificate două tablouri distincte și, în final, un portret al eroinei lirice. Primele 3 strofe înfățișează un tablou de natură, nocturn, construit din elemente ale spațiului celest, neguri, luna, norii, dar și ale celui terestru, ape, câmpie sau lac. Culoarea tabloului este albul strălucitor, argintiul, datorat luminii lunii, culoare identificabilă la nivelul epitetelor, neguri albe strălucite, luna argintie, bulgări de lumină. Deși nocturn, peisajul este scăldat de o luminozitate stranie, care degajă o atmosferă de feerie magică. Umbrele și negurile nopții fiind amplificate de o lumină latentă. Eminescu este un pictor al luminii, un romantic al cărui univers vizual dinamic, nu static, este dominat de prezența luminii, simbolul însuși al devenirii. Există în acest tablou o lumină de lună resimțită ca o însușire generală a atmosferei, ca o baie de influențe difuze, după cum spune Tudor Vianu. Aparența fantastică a peisajului este amplificată și de jocul de umbre și lumini, căci haina nopții este împodobită cu boabe mari de piatră scumpă. Imaginile de mișcare delicate și armonioase din planul terestru s-adun flori înșezătoare de păianje întort să rumpă,
întregesc ambianța de basm și de feerie nocturnă, pregătind ritualul magic al apariției copilei din al doilea tablou. În centrul acestuia se află eroina lirică, copila, simbol al inocenței și al feminității în devenire, care lângă lac, întruchipat diafanic în mișcări de valuri, ca de bulgări de lumină, pare ea însăși de o delicatețe unduitoare care se asociază în plan imagistic cu trestia. În sufletul ei înflorește plăpând și cast dorul de iubire, care o îndeamnă să caute cu înfrigurare, să întresărească chipul iubitului în oglinda magică a lacului. Apariția ei în cadru face legătura dintre cele două lumi, cea reală și cea imaginară, între pătrunderea dintre cele două planuri, sugerând sentimentul armoniei universale. La Eminescu, ordinea universală nu poate exista fără iubire, concepută de el ca un principiu cosmic. Imaginea înaintează tot mai mult într-o atmosferă de basm. Lacul vrăjit de Sfânta Miercuri s-ar putea revela copilei în unda lui fermecată, în vârtejurile rotinde ale apei, prin ritualul magic al aruncării trandafirilor, chipul iubitului. Citat: ca să vadă un chip se uită, cum aleargă apa în cercuri, căci vrăjit de mult e lacul, de un cuvânt al Sfintei Miercuri. Am încheiat citatul. Structura mitică a universului iubirii este reluată în strofa următoare. Paralelismul sintactic al strofelor 5 și 6 creează, prin acest tip de repetiție, sugestia unor ritualuri magice populare, al căror efect miraculos este garantat și prin repetarea insistentă a gesturilor și formulelor. Exemplu citat: ca să iasă chipul în față, trandafiri aruncă tineri, căci vrăjiți sunt trandafirii de un cuvânt al Sfintei Vineri. Ca și în alte poezii din ciclul căruia îi aparține creasa din povești, pot fi identificate certe influențe folclorice, căci și aici, ca și în Fata în grădina de aur, cele două sfinte, Sfânta Miercuri și Sfânta Vineri, fac practici magice în favoarea îndrăgostiților. Ultima strofă conține portretul stilizat al copilei devenită crăiasa din povești. Realul se identifică cu idealul mitic și etern al frumuseții feminine devenită crăiasa din povești. Galbenul părului în lumina lunii sugerează strălucirea aurului, amintind de acel păr de aur moale al eroinei din Călin, iar ochii ei albaștri, care într-o variantă eminesciană erau două picături de eternitate, semnifică rolul de poveste pe care ea îl joacă, univers în care iubirea pură și absolută, ca azurul celest, este posibilă. Citat: iar în ochii ei albaștri toate basmele se adună. Am încheiat citatul. Sistemul neregulat al rimelor rimează numai versurile 2 și 4 ale fiecărei strofe, fac ca structura metrică, cu numai 3 accente principale în fiecare vers, ritmul trohaic de influență folclorică, creează poeziei o eufonie de descântec magic, specific eminesciană, în deplin acord cu armonia și feeria încântătoare ale conținutului.